Bun găsit, Mihaela, bun găsit, doamnelor și domnilor. În urmă cu puțin timp, Institutul Național de Statistică a anunțat cifrele privind economia României. Așadar, economia a scăzut cu minus 10,5% în trimestrul 2, comparativ cu aceeași perioadă anului trecut. Este cea mai mare contracție înregistrată de țara noastră din 1996, atenție, de când Institutul Național de Statistică calculează date trimestriale privind evoluția economiei. Comparativ cu trimestrul întâi, căderea este de 12,3%. Pe ansamblul primelor 6 luni, economia României a scăzut cu 3,9%. INS a prezentat azi datele semnal, care nu oferă mai multe amănunte pentru a vedea exact mersul economiei, însă din comunicatele de până acum vedem că industria a scăzut cu aproape 17% în prima jumătate de an și exporturile au contribuit la această scădere a economiei. Diferența dintre importuri și exporturi, adică deficitul comercial, a urcat la 8,6 miliarde de lei, cu 12% peste cel din perioada ianuarie-iunie 2019. Ministrul de Finanțe se arăta totuși încrezător, deși vedem că avem cifre istorice, minus 10,5% scădere economică a României și spunea Ministrul de Finanțe că vede o revenire în V, adică după ce am avut această scădere abruptă, revenirea va fi la fel de abruptă. Alexandra Georgescu, mulțumesc foarte mult pentru toate aceste detalii și comentăm aceste date noi venite de la Institutul Național de Statistică cu domnul Adrian Negrescu, analist economic, în direct acum cu noi. Bună dimineața, domnule Negrescu! Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație! Iată, vedem o cădere economică foarte mare, cea mai mare contracție din 1997, ne spunea și colega mea Alexandra Georgescu ceva mai devreme, adică din ultimii 23 de ani, minus 10,5%. Ce înseamnă acest lucru, domnule Negrescu? Înseamnă că economia românească a trecut printr-o perioadă de shutdown, o perioadă în care nu s-a lucrat absolut. Știm foarte bine, producția industrială a scăzut semnificativ cu minus 16% în primul semestru. Am avut scăderi pe toate ramurile economice, urmarea acestei perioade în care nimeni nu a ieșit din casă, nici noi, nici restul țărilor din regiune. Cum economia românească este conectată la economiile occidentale, în special la Franța, Italia și Germania, principale destinații de export ale României, bineînțeles că toată această scădere economică, care a fost mai amplă în alte țări față de România, s-a tradus și la noi. Este un semnal că situația economică este gravă, că, din păcate, consumul scade și scade puternic în România, oamenii nu mai consumă bunuri și servicii, iar și din acest punct de vedere, economia este într-o zonă de supraviețuire. Și dacă ne uităm la tot ce se întâmplă acum, vedem că în continuare Ministrul Finanțelor vorbește despre acea revenire în V. Ținând cont de aceste date, de această scădere a economiei pe trimestrul al doilea de minus 10,5%, putem spune că este o scădere istorică în condițiile în care vedem această cădere cea mai mare din 1997, de când se fac aceste măsurători, să spunem, de către Institutul Național de Statistică. Da, este o situație nemai întâlnită în economia românească și nu numai în economia românească, la nivel internațional, că avem o criză economică cuplată cu o criză sanitară. Este foarte greu să te descurci în acest moment în economie, tu ca investitor care ți-ai făcut un plan de afaceri, care estima niște venituri, niște cheltuieli și în acest moment, pe fondul scăderii consumului, nu mai reușești să ajungi la profit, nu mai reușești să treci dincolo de această situație. Da, este cea mai gravă criză în care se află România și, din păcate, marea problemă este că nu să luăm măsuri de restructurare, să strângem cureaua și să ne pregătim pentru ceea ce este mai rău, pentru că nici trimestrul 3 și nici trimestrul 4 nu vor fi mai bune. Cu siguranță această criză economică internațională se va transpune în România. Ce înseamnă să ne pregătim de ce va fi mai rău? Ce mai fi mai rău înseamnă că, vă dau un exemplu, sunt aproape 150.000 de companii care se aflau pe pierdere înainte de criză și care în toată această perioadă au supraviețuit doar din prisma ajutorului oferit de stat pentru salariați, pentru aceste companii în toamnă, din păcate, după ce vor fi ridicate restricțiile legate de plata ratelor, plata impozitelor către stat, din păcate vor intra în insolvență și faliment. Și asta înseamnă undeva la nivel de 850.000 de oameni care vor trebui să-și găsească un loc de muncă. Situația este gravă atât în industrie, unde există un blocaj financiar care se accentuează, cât și în partea socială. Gândiți-vă că avem deja
aproape 1 milion de oameni fără locuri de muncă. Trebuie să ne pregătim pentru ce e mai rău și, din păcate, am văzut chiar niște semnale total diferite față de ce ne așteptam. Nu este momentul pentru creșteri salariale, pentru creșteri de pensii, pentru creșteri de alocații. În vremuri de criză am fi singura țară care creștem veniturile în condițiile în care ar trebui să ne protejăm și să limităm acest nivel de împrumuturi care a ajuns la o situație record. Și pentru că vorbeam, domnule Negrescu, despre această revenire în V, cum va fi posibilă, având în vedere că ne pregătim pentru un al doilea val, nu știm exact ce măsuri restrictive vor fi luate în toamnă sau în iarnă și, bineînțeles, un al doilea val înseamnă și cheltuieli noi. Da, situația nu se anunță deloc dincolo de estimările optimiste și bineînțeles ancorate în această campanie electorală care, din păcate, gravează tot ce înseamnă economie. Din păcate, revenirea economică este probabil să aibă loc undeva în a doua parte a anului viitor, având în vedere situația la nivel internațional. Până atunci, bineînțeles că economia va trece printr-o perioadă de restructurare. Multe dintre companii au renunțat deja la investiții, au început să dea oameni afară și, din păcate, nu vedem o perioadă de restructurare, un plan de restructurare din partea statului. Este nevoie de măsuri de reducere a cheltuielor, în niciun caz de creștere a veniturilor, a cheltuielilor. Avem deja peste 13 miliarde de euro împrumutați de la începutul anului și în acest moment, practic, datoria publică a trecut de nivelul de 40%. De ce sunt importante aceste date? Pentru că investitorii străini se uită la România și ce văd în acest moment? Faptul că ministrul Câțu se laudă că stă mai bine decât alte țări, dar nu vine cu nimic concret care să restarteze motorul economic. Vede că există o stare de fericire, oarecum, între ghilimele financiare. Faptul că ne lăudăm că stă mai bine decât alții, dar să nu uităm că noi avem probleme sistemice mai grave decât alte țări. La noi lanțurile economice și lanțurile care țin de administrație se pot rupe mult mai repede decât la alte țări. Noi, da, avem o datorie mai mică de 40% din PIB, dar nu suntem la nivelul altor țări care au posibilitatea economică să susțină plata datoriilor. Ce se va întâmpla dacă nu sunt reduse aceste măsuri, dacă nu vor renunța la aceste măsuri electorale? Din păcate, România va ajunge la nivelul de Jiang. Iar asta înseamnă dobânzi mai mari la credite, atât pentru stat, cât și pentru firme, cât și pentru populație. Și concret, domnule Negrescu, pentru că spuneați ceva mai devreme că în acest context nu ar trebui să discutăm despre majorări a pensiilor, să nu ne gândim la o creștere a alocațiilor. Totuși am aflat ieri că pensiile vor crește cu 14%. Cât va afecta această majorare economia? Păi, aceste pensii probabil vor crește cu 14% din împrumuturi. Pentru că în acest moment veniturile statului, chiar ministrul Câțu ne-a spus ieri că vor să dea cu 31 de miliarde de lei. Deci, practic, va trebui să ne împrumutăm și mai mult pentru a plăti aceste pensii majorate. Gândiți-vă că vor crește și alocațiile. Nu spun că nu e nevoie ca oamenii să câștige mai bine, că pensionarii, că bunicii noștri trebuie să câștige mai bine. Dar trecem printr-o perioadă de criză în care trebuie să dăm dovadă de responsabilitate administrativă. Este important să evităm aceste împrumuturi pentru cheltuieli. Dacă ne împrumutăm pentru investiții, da, este bine, dar noi nu ne împrumutăm pentru investiții, ne împrumutăm pentru cheltuieli. Să nu uităm că în momentul de față 82% dintre veniturile statului se duc pe cheltuieli sociale, adică pe pensii și salarii. Este un nivel nemai întâlnit în economia românească, nemai întâlnit la nivel european. Dacă ne uităm pe datele venite de la Institutul Național de Statistică, vedem că industria a scăzut cu 16,7%. Ce înseamnă o asemenea scădere pentru o economie? Păi înseamnă că principalul motor economic s-a oprit, aproape s-a oprit. Iar acest lucru înseamnă că mai puțin bani la bugetul public, din taxe și impozite, înseamnă consecințe negative pe întregul lanț comercial, pentru că industria angrenează la rândul ei alte afaceri. Toată economia românească este legată una de alta și firmele, din păcate, în România, față de alte țări, au o rezistență financiară foarte mică, adică nu au bani cu care să reziste de la o lună în alta. De-aia avem aproape 150.000 de companii care se află într-o situație vecină cu faliment în momentul de față. Din păcate, dacă nu venim cu măsuri care să susțină industria, să susțină producția, să susțină aceste lanțuri comerciale, din păcate,
situația economică se va agrava, iar această scădere economică din trimestrul 2 se va accentua în trimestrele 3 și 4. Și în acest context, oare banii europeni ar putea reprezenta salvarea noastră? Banii europeni vor veni anul viitor în trimestrul 2, să nu ne așteptăm până atunci la bani pentru investiții. Și mai e un lucru important. Noi până acum din banii europeni n-am atras decât aproape 30%, 30-32% din banii europeni. Noi avem la dispoziție niște bani, dar trebuie să dovedim capacitatea de a atrage acești bani. Și este important să vedem proiectele prin intermediul cărora acești bani să vină în țară. Până acum nu avem niciunul concret care să vină și să se adreseze unui program de finanțare. Deci, da, banii de europeni vor veni, probabil din a doua parte a anului viitor, doar în măsura în care vom ști să atragem, vom construi proiecte. Iar la acest capitol suntem falimentari, ca să nu spun altfel. Și pentru că ați menționat ceva mai devreme ce se întâmplă și în alte state europene, vedem la nivel european că cele mai mari scăderi economice cauzate de perioada de carantină au fost anunțate de Marea Britanie, minus 20%, și Spania, cu minus 18%, în timp ce Germania a anunțat o scădere de minus 10%, iar Italia de minus 14%. Însă spuneați ceva mai devreme că nu înseamnă că suntem în aceeași situație cu celelalte țări, chiar dacă vedem pe cifre că stăm mai bine. Singurul nostru avantaj este că economia românească nu este atât de dezvoltată ca economiile occidentale, iar din acest punct de vedere, tot ce înseamnă influență negativă se traduce la un nivel mult estompat față de alte țări. Uitați-vă ce se întâmplă în Europa Centrală, al căror economii sunt extrem de puternic conectate la economiile occidentale. Da, noi am avut o scădere economică ceva mai redusă față de celelalte țări, pentru că impactul nu a fost atât de mare. Acolo consumul este mult mai mare, acolo investițiile sunt mult mai mari. Sunt cu totul și totul altă discuție. La noi, economia românească trăiește în momentul de față din consum. Singura veste bună am primit-o în luna iunie, faptul că comerțul a crescut cu 0,5%. Dacă noi nu stimulăm consumul, dacă noi nu consumăm produse și servicii românești în perioada următoare, să ne așteptăm să ajungem și noi la nivelul de scădere economică din Germania, din Franța, din Italia, din Spania. Acolo unde știm foarte bine și vedem datele financiare, sunt deja milioane de șomeri. Iar lanțurile comerciale s-au rupt, iar revenirea economică este prevăzută undeva, cum spuneam, în a doua parte a anului viitor. Să nu facem greșeala ca la criza anterioară. La criza anterioară, autoritățile ne spuneau, stați liniștiți, pe noi nu ne va afecta, la fel cum îi afectează pe alții această criză economică. Să luăm măsurile necesare, să fim prevăzători noi ca firme, noi ca populație și să ne facem buffere, să ne asigurăm resurse financiare pentru a rezista cât mai mult de acum încolo. Mulțumesc foarte mult, Adrian Negrescu, pentru această intervenție și pentru toate explicațiile. Bineînțeles, vom